La Arcanii, bătrânii nu au fost niciodată sărbătoriți. Din păcate, nici anul acesta nu vor avea ocazia, pentru că aleșii locali nu au gândit o astfel de acțiune. La noi în comună nu există o tradiție în acest sens. Ne gândim, dar sincer, nu pentru anul acesta, ne gândim de anul viitor să încercăm să îi sărbătorim așa cum se cuvine. Asta nu înseamnă că, din punct de vedere sufletește, nu suntem alături de dumnealor. Aceeași situație este și la Padeș, unde edilul recunoaște că nu va organiza nicio petrecere pentru pensionarii din sat. Nu am făcut niciun proiect de hotărâre în Consiliul Local și sperăm ca anul viitor să avem un proiect de hotărâre pentru aceste persoane și să îi stimulăm cumva. În schimb, vârstnicii din Prigoria se vor delecta cu fasole și gogoși. Vom aloca o sumă minimă pentru că vreau să fie și o masă festivă, așa cum se obișnuiește la astfel de evenimente. Și să oferim... Noi ne-am gândit să... Bine, invitația va fi generală, că vă dați seama că nu am cum să le spun la care să vină și la care să nu vină. Dar în sfârșit, cred că vor fi în jur de 100-150 de persoane prezente la acest eveniment. Cel puțin eu mă voi pregăti în acest sens cu 150 de porții de fasole cu ciolan și gogoș. Și o sumă estimativă? În jur de 1500-2000 de lei din bugetul local. Și la Turburea bătrânii vor fi sărbătoriți. Pentru ei primarul a pregătit o masă festivă la care se adaugă muzică pe placul lor. Nu, eu organizez, dar organizez ziua vârstnicilor pe 29, pentru că am o altă problemă pe 1. Și o organizăm ca de fiecare dată în fiecare an, ziua vârstnicilor. În o masă la cantina pe care o avem în incinta primăriei. 150 de milioane în bani vechi. O să fie, ca de fiecare dată, 400-500 de persoane. În Târgu Jiu, municipalitatea a alocat 140.000 de lei pentru această sărbătoare, fiind așteptate 1.500 de persoane.